Are tot ce e nevoie pentru o gospodină desăvârșită. Nu plec așa nepregătită la plimbare fără cartea aceasta a doamnei Monica Dumitrescu, pe care o salutăm. Avem ceva aici frumos. Ce nu v-am spus încă Hello! este că suntem în Seychelles. Ba da, le-am spus, le-am zis eu. Da? Ai zis? Mai devreme, cred că așa am zis. Dacă am greșit, oricum Mai spunem o dată. Mesiu, dar ce faci acolo? Ei, mă uit după pirați, știi, Somalia. Drăguțul de el, nici nu l-am folosit foarte mult. Laptopul acesta este prietenul nostru. Prietenul nostru foarte bun. Camera Sony, care ne este foarte dragă și foarte utilă. Și odată ne-au fugărit S-a ociorile. luat la întrecere cu ciorile. Da. Și Vreau să zic și eu ceva. Bonjour. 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 See on the horizon there, the blue sky, the blue sea. Exactly, in the Yes. middle of nowhere. Yeah. Yes, I have a curiosity. la revedere de la domnul Reginald. Goodbye and thank you so much, Mr. Thank Reginald. You. Ei, în sfârșit am ajuns la noua noastră destinație, surpriză, pe care am ținut-o până acum fără să o știți. Uitați Domnulețule, ce frumoasă e. haideți în căsuță, haideți să vă arătăm căsuța noastră, cea nouă, din Seychelles. E o locuință neașteptat de mare. Chiar nu ne gândeam că va fi așa atât de mare. Asta e mașinuța noastră închiriată. Oceanul e aici la 2 pași. Gazda noastră locuiește aici lângă noi. Ia uitați ce are în curte. Iar aici, pe trepte, ne ducem sus. Și ajungem într-un interior foarte, foarte generos. Haideți la cafeluță, v-ați băut cafeluța? Haideți să bem împreună. Dar înainte de asta, haideți să vă prezentăm căsuța noastră de aici. Căsuța noastră cea mare. Da. Acesta este living-ul, foarte, foarte mare. Are și frigider, super tare, nou chiar. Aragaz, toate ustensilele electrocasnice de bucătărie. Are tot ce e nevoie pentru o gospodină desăvârșită. De la oale, haideți să vă arătăm aici, are domnul Reginald, gazda noastră. Ne-a pus la dispoziție o întreagă gamă de Arsenal. ustensile pentru gătit. Oală pentru ciorbă, crăticioare, tigăi. Așa, aici avem o veselă, farfurii și diverse boluri. La fel și aici avem, printre altele, și cănuțe. Uitați. Nu se mai deschide. Are tot ce trebuie. Așa, și aici, Tacâmuri, tot așa. tot felul. Putem să facem și ciorbe, putem să facem și fripturi, putem să facem ce vrem. Ingrediente să avem. Și timp să avem. Și timp. Și Da. poftă. Da. Pahare, în cazul în care vrem să sărbătorim ceva, cu șampanie, cu la. Haideți să vă arătăm, doctor, ce cafeluță servim noi acum. Cafeluță din Kilimanjaro, că doar venim din Zanzibar. Foarte bună este. Bun. Televizorul este mare, generos. Iar aici avem un spațiu dedicat relaxării. Da. Canapele frumoase, curate, întreținute. La domnul Reginald aici, totul este perfect din punctul nostru de vedere. Așa este. Curățenia, întreținerea,
Totul, absolut totul. Exact. Voilà, avem și o baie de serviciu. Da, e un grup sanitar mic, cu cuvetă și cu toaletă. Haideți să mergem și în dormitor. Să vedem dormitorul. Aici e dormitorul de la parter. E un dormitor suficient de spațios. Patul e mare. Aer Și condiționat. avem aici și un geam. Acolo unde afară. Nu. Da, afară, da. Am uitat că nu avem priveliște de aici, dar vă arătăm de sus ceva frumos, frumos, frumos. Cum desfacem noi astea? Nu înțelegem de ce sunt gratile astea. Zona este absolut sigură. Trebuie să deschidem cu cheile. Dar nu e problemă. Nu e problemă că sus. deschidem sus, da. Dormitorul acesta este la fel ca și celălalt de sus. Avem două dormitoare gemene. Vi-l arătăm și pe celălalt imediat. Da. Și haideți să vă arătăm și baia de aici. Care este identică cu cea de sus. Exact. Cu cabină de duș. Totul curat. Impecabil. Da? Cu mobilier pentru diverse, da? Periuțe de dinți, pastă de dinți, ce mai are fiecare, șampon, tot așa. Haideți să urcăm. Înainte de a urca, hai să le arătăm și balconașul. Hai și la balconaș. Deci asta cumva e balconul de la parter sau Da. ceva de genul. Care e destul de lung. Am văzut aici și vreau să le arăt domnilor, le arătăm și de aici de jos, dar și de sus. Deocamdată am rămas plăcut surprinsă de acoperișul acelei case, dar o veți vedea de sus și o să remarcați cât de frumoasă este. Da, ne-a plăcut foarte mult casa aceea galbenă. Am zis să mergem să facem o ofertă domnului. Poate ne-o dă în rate pe 40 de ani, 50. Da, aici e o măsuță și două scaunere pentru relaxare. În stil parizian. Ca la Paris mă simt aici. Da, Cum de o să sus dați va asta fi rotuntă? ceva mai interesant pentru că se vede și oceanul. Nu v-am arătat ce avem pe masă. Gazda noastră ne-a adus din producția proprie avocado și banane. Da, deci oamenii ăștia au și ei banane aici și avocado, ca și cei din Zanzibar. Și haideți să le arăt domnilor că eu nu plec așa nepregătită la plimbare fără cartea aceasta a doamnei Monica Dumitrescu, pe care o salutăm, o pupăm, o îmbrățișăm și mulțumim pentru ce a putut să facă frumos și util pentru oameni. Adică o carte de mare ajutor pentru noi, adică pentru ea, eu mai puțin. Tot domnul gazda noastră, domnul Reginald, ne-a pus la dispoziție și câteva Documentații în legătură cu insula. almanacuri, da, niște, prezentări ale turistic, insulei, da, cu ce putem vedea, istoric, foarte utile. Bun, hai să mergem Le sus. vom consulta diseară ca să vă povestim apoi. Ce am remarcat de când am venit de alaltăieri e faptul că e foarte multă liniște aici. Liniște, doar sunetul păsărelelor se aud. Da, Se aude. suntem într-un cartier foarte liniștit. Da. Da. Înainte Avem de- și mașină de spălat, tocmai am, cred că e gata prima tură. Da, ce bine că s-a oprit, că altfel era mult zgomot. Da. Haideți, înainte de a intra în dormitor, să vă arătăm ce ne-a pus la dispoziție domnul Reginald. Ce avem noi aici? Pentru cei care vor să studieze sau să lucreze, există aici și un birou. Bine, acum încă nu am luat pernuțele astea pentru așa, dar există un birou. Da. Omul s-a gândit în detaliu la toate lucrurile, la toate aspectele pe care le-ar putea... Pentru cei care lucrează Da, de acasă, cum s-ar spune. e un lucru foarte bun. Aici stai izolat, nu te deranjează nimeni. în Dar cazul eu în aș care- găsi un loc și mai bun pentru asta. Haideți să vă arăt. Aici este dormitorul geamăn de sus, ca și cel de jos este identic. Nu e nimic diferit. Totul Da. la fel. Baia, bineînțeles, nu vă mai arătăm, este fix la Dar fel. avem ceva aici frumos. La fel și acesta iar mă are aer împiedic aici. condiționat. La deschiderea ferestrei.
Poate băgăm așa printre geam ca să vadă oamenii cum trebuie. Căsuța aceasta Asta frumoasă. e căsuța care mi este nouă dragă. Și stați un pic, e cocoțată pe o stâncă de granit, care specifică aceste insule. Uite și acolo sus, în dreapta. Da, aceste stânci de granit sunt foarte dese pe această insulă. Așa am împodobit-o mama natură. Da. Dar cred că vedem mai bine de aici, de la balconaș. Iar aici este balconul de la etaj. Acesta este balconul nostru boem, romantic, unde privim seara steluțele, cât și oceanul Indian. Care este la 2-3 minute de mers pe jos. Sper că îl vedeți în filmare, în videoclip. Da? Mai departe, încă o zonă de relaxare. Da. Iar aici avem un spațiu imens unde putem face plajă, unde putem sta absolut relaxați. După cum vedeți, această locuință a domnului Reginald este pentru 4 persoane, de aceea are și 2 dormitoare și 2 băi și 4 scaune și tot așa. Ce mai are dumnealui pe aici? Să vă arătăm. Avocado. Avocado direct în pom. Și la Astea îndemână. sunt. La Da, îndemână. da. Ia uitați, dacă mă întind puțin, reușesc să ajung. Cu puțin efort. Da, E foarte mare. foarte frumos. Da, Da, suntem în junglă și aici tot în junglă suntem. sigur. Și acolo coasta e de admirat, mai ales noaptea, se aprind luminițele. Da, toate casele și aprind luminile, arată foarte frumos. Tot seara vedem luminile avioanelor care decolează sau Și aterizează. avioanele în sine. Da, aeroportul este în stânga noastră, la o distanță de, nu știu, 10 km maxim. Le-am arătat căsuța domnilor. Le-am arătat căsuța mai bine. Le-am arătat, sigur. Da? Ce nu v-am spus încă Hello! este că suntem în Seychelles. Ba da, le-am spus, le-am zis eu, domnule. Da? Ai Da, zis? mai devreme, cred că așa am zis. Dacă am greșit, oricum Mai mai spunem o spune dată. Suntem pe insula Mahe, pe insula principală a acestui arhipelag. a acestei țări, unde vom merge și vom vizita, vom arăta și dumneavoastră tot ceea ce vom vedea și ce vom considera că este interesant. Iar de aici, hai să vă spunem, vom merge pe încă 2 insule, și anume pe insula Praslin, am zice noi, Sau ei zic Prelan. Prelan, Sună și mai pe frumos. insula Ladig. Iar după aia ne vom vizita scumpa noastră țară, să vedem și noi cum e la minus 2 grade. Da. Mai aveam ceva de adăugat. Uitați despre stânca aceea, vorbeam mai devreme, din granit. Și aia. Și asta de aici, da. Da. O să tot vedem pe plajă stânci din acestea. Da, în cazul în care vă întrebați, prețul achitat pe noapte pentru această Ditai Casa Da. este de 80 de euro, nu o să vă vină să credeți. De fapt, nu e 80, e 90 de euro. 80 primește domnul Reginald și 10 Pentru Airbnb. cei de Airbnb. Dacă nu ne credeți, vă arătăm chitanța cu suma plătită. Dar n-au de ce să nu ne creadă. Că nu avem nimic de câștigat prin asta. Păi surprinzător la cât de mare e. Da, așa este. Este greu de crezut. N-am mai întâlnit cazări, am mai văzut cazări la 80-90 de euro care nu meritau banii, dar aici pentru o familie cu 4-5 membri sau pentru 2 cupluri, împărțit la 2, credeți-ne, este pentru Seychelles. Și pardon, suntem în Seychelles, unde toată lumea a auzit că e foarte scump aici și ce am remarcat aseară, că am fost să mâncăm, chiar trebuie să scoți mulți bani din buzunar pentru mâncare. Dar cu mâncarea, din ce am văzut până acum, nu e ok. Nici la gust, Cu atât mai mult doar că venim- nici la preț. Nici la preț. Venind din Zanzibar, unde mâncare deliciu. Da, avem o satisfacție mare că am găsit această cazare Da. minunată.
Și comparativ, de exemplu, cu o cameră din 2 mai care costă 50 de euro, o cameră de 50 de euro, aici avem atâtea camere Da, dacă veniți la cu 80 copii, de euro. vă dați seama că sunteți foarte câștigați. Da, România este o destinație scumpă pentru oameni cu mulți bani. Noi am ales să mergem mai departe. Da. Mesiu, dar ce faci acolo? Ei, mă uit după pirați, știi, Somalia e totuși la 1000 de mile. Să nu vină să ne atace pe aici. Și mai trag cu ochiul și pe la casele vecinilor. Să vedem ce fac Să seișelezii ăștia. vedem, să vedem ce au prinăuntru. Da, nu știu că am rămas impresionată de faptul că oamenii ăștia nici nu le simți prezența. Nu știu ce fac, cum fac. E foarte multă liniște. Trebuia să folosesc trepiedul că Tremură imaginea. Dacă tot a venit vorba, hai să le arătăm Ce celor mai care bine. ne urmăresc și ce scule folosim. Da, tot ne-am mai întrebat și alte persoane, alți oameni, ce echipament filmăm și a venit timpul să-l prezentăm, așa cum putem și noi. N-am reușit să-l studiem cu deamănuntul, dar Nu avem ne descurcăm. cine știe ce instrumente profesionale, dar pentru ceea ce facem noi este suficient. Și pe lângă acest binoclu de zi, care are și pentru noapte puțin, avem unul special pentru noapte, cu infraroșu. Cu ăsta am filmat în Tanzania hiena aceea de trecea pe lângă cort. Da? Doar că n-am mai avut tupeu să mai stăm să mai filmăm. Trebuia să filmăm de afară. Și, eu știu, rămânea doar binoclu. Da, drăguțul de el, nici nu l-am folosit foarte mult. Da, e o investiție. Poate să avem în viitor Da, trebuie să așteptăm să momente avem în ocazia care să-l putem folosim. folosi, da. Ce mai avem? Imediat. Acest laptop care ne ajută foarte mult. Laptopul acesta este prietenul nostru. Prietenul nostru foarte bun. Aici, de exemplu, avem ultimul vlog pe care l-am postat, sigur, la plecarea din Zanzibar. Hai să-l dăm mai încet să le înțelegem. Mai ieșim noi de aici? Am ieșit, domnulețul. Am ieșit în final, da. Ne-am bucurat la acest laptop care are memoria de 8 tera și 96 de giga de RAM. Ce mai avem? Un Insta 360 cu care ne mai muțărim din când în Da, când. ne jucăm noi când ne dăm cu barca, când Da. ne dăm cu scuterul pe acolo prin Bali, dacă v-ați uitat la vlogulețele noastre de acolo. Așa, de divertisment. Da. Bineînțeles, nelipsitul GoPro. Acest GoPro îl avem de rezervă, este GoPro Hero Black 11. Iar 12 este cel cu care filmează ea acum. Da. Pentru GoPro am pregătit, în cazul în care vrem să filmăm subacvatic, această carcasă de protecție pe care am încercat-o și este foarte utilă. Bineînțeles, lipsitele microfoane. Astea sunt pentru cel vechi pe care le vedeți, iar astea de la DJI avem câte unul fiecare pe care le folosim acum, care vin într-o astfel de cutiuță. Aici intră receiverul, aici intră microfoanele, se pune la încărcat cu totul, este foarte ingenios. Da. Și are și carcasa lui, în care, cutiuța lui, gentuța lui, unde stă foarte protejat. Așa. Camera Sony, care ne este foarte dragă și foarte utilă. Da, cu ea facem thumbnail-urile Da, frumoase. cu acest gimbal de la DJI, Ronin. Și cu celălalt obiectiv. Da? Este un RS3, mă refer la gimbal.
Trepiedul pe care l-am luat în mod special pentru a folosi binoclu sau pentru a folosi camera atunci când vrem să filmăm fără tremurici, la distanță. Bineînțeles, nelipsitele telefoane, Da, astea cele mai practice atunci când nu... pe care le scoți imediat din buzunar și ți-ai făcut un cadru. Da, să nu rămâi supărat că n-ai putut să prinzi momentul. Aici este locul lor. Cred că Atunci avem și drona. când ne deplasăm. Aici avem hard extern pentru păstrarea în siguranță a filmărilor. Aici mai avem drona, tot de la DJI, cu 3 baterii de rezervă și una pe dronă. Uite, n-am scos-o să o desfac, dar asta e. Și ea este foarte utilă atunci când vrei să arăți mai mult decât poți vedea de la sol. Da? E a treia oară când ajungem în Zanzibar, tot a treia oară cu drona asta. În primele 2 ture, drona asta ne-a făcut figuri. Odată am scăpat-o în apă și odată ne-au fugărit ociorile. S-a luat la întrecere cu ciorile. Da. Și i-a stricat gimbalul și așa făcea când vede. Nu, ea zbura normal, dar imaginea arăta ceva de genul ăsta. Da. Am avut plătită pentru ea o asigurare și în baza ei am reînnoit-o. Aici mai avem baterii externe. Astea ne-au fost foarte utile în Tanzania, în Safari. în safari. Dacă vreți să vedeți, avem vlogurile anterioare. Dar sunt utile în general. Da, sunt de la marca Anker. Și aici indică cât mai iau. Acum văd că nu vor, dar oricum îți cu 100%. Da. Tot mai avem aici tot aici avem și încă o baterie externă mai veche primită de la cineva, dar încă mai e bună și o ținem după noi. Iar a patra este de la Samsung. E foarte, foarte bună. Toate sunt bune. Mai puțin asta care e mai bătrânică, dar își face treaba. În plus, ce mai fi pe aici? O grămadă de cabluri, mufe de conectare și, bineînțeles, al doilea laptop, care e serviciu. Pentru serviciu. Da. Aici ne mai vedem mail-urile, mai corespondăm cu cei de acasă, mai... Na. Iar acesta e dedicat editărilor. Este special pentru treaba asta. Iar acesta este cărușul. Da. Da. V-am satisfăcut și această cerere. Sperăm că ați înțeles despre ce vorba. Dacă vreți amănunte suplimentare, vi le putem oferi. Trebuie doar să ne scrieți. Și acum ce facem? Mergem la plimbare să vedem împrejurimile? Eu zic că înainte de a pleca la plimbare, bine și util ar fi să schimbăm câte cuvinte cu gazda noastră. Dacă o să accepte, bineînțeles, o să încerc să vorbesc cu el. Domnul e foarte deschis, așa E un domn super, deschis, flexibil, generos, amabil. Nu degeaba are o notă... Nota lor, deci să nu credeți că avem vreo înțelegere, nu ne-a oferit niciun discount, puteți vedea și voi pe Airbnb locația și prețurile, sau dacă vreți, vă dăm noi. Dar așa de mult ne-a încântat și el ca om și locul în sine, cazarea, încât am ținut să-l ridicăm puțin în slăvi. Merită. Chiar merită, da, merită. Deci n-am găsit niciun cusur până acum. Bine, așa nu e chiar totul ca acasă, dar mare lucru, nu știu ce mi-ar lipsi. Vreau să zic și eu ceva. Sunt fericită tare că aici internetul funcționează în parametri normali, așa cum știam noi de acasă, și putem încărca vlogurile surprinzător în de Zanzibar repede. a fost un chin. Am stat prin mașină până la 2 dimineața ca să putem să dăm materialele. Da, Foarte greu a în fost. Zanzibar internetul face mari probleme, trebuie să achizi sume foarte mari ca să ai un internet fix
cu putere constantă și destul de mare. De exemplu, Roxana plătește $100 și are maxim 5 giga upload și maximum 5 giga download. Auziți? Este pole, cum sunt localniții. Da. 5 mega, nu giga, am greșit. Și, uite, dacă găsești să caut cusur, nu există ceva unde să spui vesela la uscat. Păi da, stai puțin. Nu au aici domnul? Nu are, nu? Gata. Gata, hai ca să nu I-am dat o bilă neagră, domnule. Nu. Hello, come, enjoy. But you want to ask me? Bonjour. Bonjour. Come to stay here on the camera. Nice to see you again. Nice to see you again. Mr. Yeah. Reginald. Yeah. Say bonjour. Bonjour. In creole? Trebuie, English? nu, e bine. Bonjour. Okay, let's take a seat. Mr. Reginald este domnul proprietarul acestui loc frumos pe care vi l-am prezentat. I made an introduction for our discussion here. Okay. Bonjour, ce a zis, ce am vorbit, e o formă de salut în limba creolă. Comment ça va? Comment ça va? In Romanian language, bonjour e bună ziua. Bună ziua. Bună ziua. Bună ziua. Bună. Bună? Bună ziua. Bună ziua. Two words. Bună Ziua. ziua. Bonjour. E similar. Similar, oui. Okay. Mr. Reginald, it's the first time when we come here in Seychelles, and we are so impressed for this beautiful island. Yes. And we are curious to know something about Seychelles. Okay. You were born in Seychelles, yes? I was born in Seychelles. Okay. Yes. I'm a local. You are a local people. I'm a local people. You speak 3 different languages? I speak 3 languages. Oh, super. I Wonderful. speak Creole, which is the national language, National, okay. and French, and English as well. You are the lucky man. Thank you. Parlez-vous français? Speak English and Creole? How do you say in Creole? You speak Mocoz Creole. Mocoz Creole. Mocuz. Mocuz? Mocoz Mocoz. Creole. Creole. Așa, vorbim românește. We speak Romanian. Vorbim românește. Say with me. E da prea greu. Vorbim Românește. Româneste. Yes. Okay. Vorbim româneste. Bravo. Very good. Ok. Limba creolă, mi-a explicat domnul atunci când am sosit, are la bază o limbă africană, Da. care în timp a avut mari influențe din partea francezilor, din partea englezilor, și arabi ce a mai fost pe aici, Da. și s-a format un mix care ulterior s-a chemat creolă. Creole. The language, this language, the local language, Creole, is a mix, I think, no? Yes, it is a mix of African, Yes? English, and French. Oh, perfect. 3 languages. Yeah, so that's we the Shishola people are like a melting pot. We have Chinese, we have Indians, we have African. Yeah, A lot of different Indian, culture. a different culture. Yes. We saw yesterday night. Yes. We went to the supermarket Yes. and we saw there people, Indian people, local business. Yes. Lots of Indian, Yes. like shopkeepers. Yes. Most of the shopkeepers are Indian of origin. Yes. There are very few local which run shopkeepers. Yeah. Yeah. Why the people need to come here to see Seychelles? Oh, In your because opinion? because Seychelles is a very, very beautiful island.
one of the most beautiful islands in the world. Yes. So we have many visitors that come to Seychelles to see our island, the culture, the beaches. You have the big sand, stones. Sand and sea. yes. On the beach. Turquoise waters. Yes. Yeah. So we are a very beautiful island. And the climate is very good as well. Is perfect, the Yes, climate. like today is very Not too sunny, hot, not too not hot. too cold. Yeah. Perfect. Like you can see on the horizon there, the blue sky, the blue sea. Exactly. In the Yes. middle of nowhere. Yeah, absolutely. Yes. Absolutely. Yeah. Yes, I have a curiosity. Why I read somewhere, I Google it, Mhm. this Seychelles country has the smallest inhabitants from all Africa. Why? This is very difficult answer for, You don't you don't for know. me. Ah. But as you can imagine, we are a small island. Yes. And the population also is very small. Like we have. Yes, why almost- African people, why European people don't come to live here? It's too expensive. The plot is expensive here. If you come here, you probably, if you want to set up a business like this, European can come and set up their business. I think it is very welcome here. And also, maybe, I don't know, to live here, they need to have a permit to work. You have to obtain a working First permit. of all, you need to have a permit. working permit for you to come and work here in the Seychelles, you see. So this is probably one we don't have this influx of European coming to the island and start working and do business. We met yesterday in the restaurant people who work here, a person who works here from Sri Lanka. Yes, we have like a lot of the work labor of Indian origin, Sri Lanka, Yes. India, China. China. Chinese, yes. So we have Chinese. Also in Romania is very. In Romania, many people from Sri Lanka work Yes. Works in Sri there. Lanka. Yes. Yeah. So as you can imagine, we have a very small population. Yes. So we need the workforce. So the workforce has to, we have to import foreign workers to come and assist us in Yes. the development of the country. And the people from Seychelles, the local people, what they do? What as they work? Oh, we do everything. All jobs we do: office work, labor work, construction work. Construction. We have local people in every field of work on the island. Yes, but it is not enough as well. How many hours per day? 8 hours per 8 day. hours per day. 8 hours per day. They work. Yes. So most people work 5-day a week and a weekend off. Yes. Week off. Yes, unless you're working shift duties, night shift, then that's a different story. The work is not good, Mr. Reginald. The work is not good. Not good. It's for machine. Yeah. Mr. Reginald, I read yesterday that you have here three kinds of superstition. Kind of superstition. Of three cultures. Nu știu cum să zic. De la trei culturi. Superstiții de ale englezilor, superstiții de ale francezilor și de ale lor locale. Ia să vedem cum mă descurc eu acum cu engleza mea. Pole. Slowly, because our English is not so good. Yeah, We need that's to all right. improve. Yes, Hakuna Matata. Așa. Don't worry, yeah? Yeah. We read in that books Yes. you bring us. Okay. Okay, you brought us about the superstition local people, the different Yeah, yeah. superstition. Yes. I think this is a culture that was
brought from Africa. So you know, a lot of our people came from Africa during the slavery time, and they were brought to the island. And probably this culture from Africa transferred to with them, you know. But some people do practice this thing, but I believe that the majority of the local people do not practice this superstition thing. No. Because we are mostly over 90% Christian, Yes, and yes. then we have the Islam. So you can imagine. But even though some Christian may practice it, but it is not a large population that practice superstitious. No. I will say no. Yes. Ok. Deci cartea aia ne-a mințit. Ei, nu, poate că s-a dus între timp, s-a scurs. Ok. Okay. I don't know how to. Thank you. Thank you. Thank you very much. And Thank you told me about your family. You have 3 daughters. Oh yes. Yes. I've got 3 daughters. I'm yes. happy for you. Yeah. Thank you very much. 2 of them work in. They lived in Australia. They live in Australia. I got 2 of my daughters and my grandsons and granddaughter are living in Australia. But I got 1 daughter who lives here in the Yes. Seychelles. Yes. Here, in Yeah. this house? In this, in this area. The house, in Ah, this this- area. Okay. Yeah. So 2 in Australia, 1 in Seychelles. Good for you. Thank Good. you very much. You are a good man Thank you very much. Thanks and so much. you have a very nice house. Thank yeah, you. Yes. yeah, Thank you. yeah. Much appreciated. We Maybe- recommend other people to come here to visit, Yeah. to stay Yes. here. Yes. Everybody that comes to live in my house, they are very happy about Yeah. it. Yeah, they always give me very good reviews. Yeah, when they live. Have you ever met Romanian people? Yes, I have. Yes. Yes. Oh, good. I had. Before us? Yeah, before you. Yes. And they repeat their visit. They came twice, and yeah. They stayed twice in my house. Yes. I'm happy to hear that. Yes. Yeah. Good. They had long stay as well. You are a rich man? No. no, not at all. No. Okay. In Zanzibar, 98% is Muslim, Yes. yeah, Yeah. and mostly have 3 or 4 wives. Yeah, because Muslim, Yeah. they practice You Yeah. have only one. only one. Oh, it's not Christian. good. Yeah, because Christian. Not Yes. good. Not In our culture, only one. Christian is only one. Yes. This is what we practice. Yes, only one wife. not like the Muslim. Sorry. Yeah. Yeah. Oh, Many wives, many problems. many problems. Yeah. Yeah. No good. No good at all. and one wife is a lot Of problems. As well. What do you recommend to visit today? Today you can visit the Victoria Market. Victoria Market Yeah. is in the capital? It's in the capital. Yeah. Where they sell all the vegetables, fruits and vegetables, and fish as well. Probably you will see the fishermen selling their fish on the market. Also, we Yeah. saw near here the fishermen who Yeah. a Sell little fish. Selfish, yes. Yeah. Sell fish by the roadside as well. Yes, yes. When they Little fish market. little fish Little market On the by street. the roadside. Yeah. Yes. It's expensive fish here. It's quite reasonable price. Yeah, reasonable. reasonable. Yeah. This in Fish in market, one tomato, Yeah. așa, Cum se zice? $1. 1 euro. 1 euro. 1 euro. Yeah. One tomato. Am dat pe roșie 5 lei. Yeah, because we import mostly of our fruits and vegetables are imported. So this is why it is a bit more expensive. And the oil from Ukraine, oil for cook.
oil. Oil, yes, Ukraine. yes, from Ukraine, Yes. yes. And milk in From Holland. Denmark, yes. Din România n-am văzut nimic. Here in Seychelles, I read somewhere. You cultivate cum se zice, tea. Yes, we Yes, have tea tea. factory. Yes. Tea factory. Yes. Okay. Yes, yeah. What kind of tea? What Green tea. green tea? Yes. Uh-huh. Yes. Good. Yeah. You export, yes? Yeah. And yes. For export. Yeah. No, for the local. No, consumption. for a local. Yeah, for local Oh. consumption. Yeah. Okay. Yeah. Do you have something for export? Yes, we export a lot of fish, fresh fish. Yeah. Fresh fish. Yeah. And tuna factory. We have a tuna factory which is exported as well. Fabrică pentru ton, adică pentru conserve, nu? Yeah. Tuna can. Yes. Uh-huh. Yes. Okay. Yes. This is mostly what we export. Yeah. Very good. Yeah. But also you can visit the nice beach at Ansoyal as Yes. well. Maybe it's better for today. Yeah, you can go to the beach at Ansoyal. It's very calm. Ansoyal. Yeah, Ansoyal. Ansoyal. Very good for Good. snorkeling. Yeah. If you like snorkeling, very calm seas. Yes. Yeah. I think it's better to go to To- visit the beaches today. Yeah. Yes. Așa, acum It's a good o weather. să ne Thank luăm. you. La revedere de la domnul Reginald. Goodbye and thank you so much, Mr. Thank Reginald. You. My It was pleasure. a pleasure for My us pleasure. to meet My you and pleasure to for speak you. each other. My pleasure to meet both of you as well. Hakuna Thank you Matata. very much. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Și o să mai venim la dumnealui. We repeat this experience to come here to visit your house, to visit also Seychelles. Yeah, thank you. Next very year. much. Next year. Next yeah, year. I'll be looking forward to see you again. Yes, thank you very much. You are so friendly. Thank you very much. Thank you. Hai să punem mâna pe basilică, să ne luăm mașină mică, e prima oară că vedem așa ceva.